A zis cineva frezii? Pregăteam palețele în spate și un miros m-a acaparat. Și am văzut și de ce. Am găsit două cutii cu frezii și am zis hai să vă arăt și vouă ce frezii puteți găsi. Doar să le căutați. Bun. Aici avem alb și orange. Bah! Frezie dublă mandarin. Ia orange galben. Mirosul e, cred că după cele albe sunt cele mai fragrance. Cred, mai sunt unele roz. Am trecut mereu. Și că vorbeam de albe, încă nu s-au deschis. 2 zile vor fi out. Frezie dublă albă volante. Stați că mai am. Da, o sară ajutor, ia să vedeți dacă este aceea. Nu are mirosul de putere, deci aceea a fost cutia respectivă, dar este un roz foarte frumos. Frezie dublă rosario. Și avem și o frezie simplă, dar totuși un ramaj bun. Uitați cât este pachetul, da? Vom vedea că este foarte închisă. Aici este frezie simplă corvet, dar calitatea extra, da? Adică vedem că floarea este destul de mare, da? Acordați 2-3 zile, condiționare, hidratare și toate cele bune și va fi frumoasă. O găsiți pe Option, pe toate.